ziua! Discutăm astăzi despre obezitate cu doamna dr. Florina Gliga, medic primar endocrinolog și lector universitar doctor la Universitatea de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș. Tema obezității, acest flagel care ne afectează și din păcate îi afectează pe tot mai mulți tineri. Pentru început, doamna doctor, aș dori să vă adresez întrebarea: dintre pacienții cu obezitate care se adresează cabinetelor de endocrinologie, câți prezintă afecțiuni endocrine? Bună ziua! Vă mulțumesc pentru invitație. Am să încep cu o introducere prin care aș vrea să menționez că la noi în țară endocrinologia este separată de diabet. De ce spun asta? Pentru că diabetul se asociază frecvent cu obezitatea și atunci, departajând diabetul de celelalte boli endocrine, ajunge să fie o parte mai redusă, să spunem, din obezitatea generală. Din păcate, sau din fericire, mare parte a obezității vine dintr-un dezechilibru între aport și activitatea fizică pe fondul intervenției unor factori de mediu sau factori genetici chiar. Bolile endocrine sunt considerate secundare, generatoare de obezitate și ca și cauze secundare nu reprezintă un procent semnificativ. Din pacienții care intră în cabinet, să zicem că undeva la o treime ar fi răspunsul scurt la întrebarea dumneavoastră. 25-30% chiar au cauze endocrine care susțin obezitatea. Ne puteți menționa cele mai frecvente cauze endocrine care induc obezitatea la tineri? Vorbind de populația generală, toată lumea s-ar gândi la disfuncția tiroidiană, la hipotiroidism. Cea mai frecventă de departe în populația generală este hipogonadismul, adică hipofuncția testiculară la bărbați sau afectarea funcției endocrine la femei. Aici ovarul polichistic reprezintă, da, cea mai frecventă patologie în rândul tinerilor care se prezintă la endocrinolog. Nu este cazul insuficienței gonadice testiculare la bărbați pentru că vorbim de adulți tineri. Iar un procent extrem de mic, se apropie, să zicem, de 1%, este reprezentat de sindromul Cushing sau de hipercorticism, care în rândul tinerilor, așa, undeva în jur de 1%, deci mult mai puțin. Prin urmare, ovarul polichistic este cea mai frecventă patologie asociată cu obezitatea. Înțeleg. Și cum rezolvați un diagnostic diferențial în obezitate? Încep ca în orice fel de caz, încep prin anamneză. Anamneza mi-aduce informații prețioase. O fac sub forma unui chestionar care începe cu alimentația, cu frecvența meselor, cu calitatea și cantitatea meselor, cu alimente preferate, cu ore pentru mese sau respectarea orarului pentru mese. Apoi continui cu activitatea fizică, încercând să contrabalancez dacă există, cât de frecventă este, ce ritmicitate are, ce durată are. În fond, fac un bilanț energetic între aport și consum. Evident, tot din anamneză pot să-mi dau seama dacă există alte cauze pentru obezitate, fie în istoricul lor personal, fie în istoricul familial, sub formă de predispoziție genetică, diabet sau alte boli. Urmează apoi examenul obiectiv, care îmi spune foarte multe, unde încep cu măsurări antropometrice, înălțime, greutate, calculez indicele de masă corporală, circumferința taliei, raportul talie-șold. Toate aceste elemente mă orientează către tipul obezității. În multe cazuri există semne sugestive pentru o anumită boală endocrină.
și evident diagnosticul se face pe baza sau ajungând la analize de laborator sau analize imagistice care vor pune diagnosticul. Și aveți o anumită abordare, atitudine sau conduită specială pentru pacienții obezi? Am o anumită atitudine și am așa, să zicem, o succesiune de etape care mă ajută să comunic cu pacientul obez. Am două categorii de pacienți care intră în cabinet. Am pacienții care vin pentru obezitate și spun am o boală endocrină, de asta am exces ponderal, sau cealaltă categorie care încearcă să minimalizeze, să o considere un stigmat și atunci vine, spune am o problemă endocrină, nu vorbește despre obezitate. Există în consilierea obezității și în managementul obezității o formulă care, cei 5A se numesc, care sunt în engleză, în principiu sunt reprezentate de ask, assess, agree, advise și assist. Ce etape? Prima etapă este cea de ask, în care încerc să aduc vorba despre obezitate, încerc să tatonez pacientul să văd dacă este pregătit pentru o schimbare, fără a judeca. A doua etapă este cea în care fac anamneză, examen obiectiv și mă orientez despre nivelul obezității, despre posibile cauze sau despre posibile complicații deja. Următoarea etapă este etapa în care mă înțeleg cu pacientul, să avem o conduită, să stabilim o atitudine de lucru în continuare. Iar de aici, ultimele două etape sunt cele care de cel mai multe ori le împart sau le confer nutriționistului, pentru că nutriționiștii și dieteticienii sunt cei care sunt pregătiți și au experiență pentru a conduce o dietă și tot planul unui pacient obez. Dacă are o patologie endocrină, rămân și lucrez în continuare cu nutriționistul, dacă nu, în principiu trimit către nutriționist. Foarte interesant. Menționați înainte analizele de laborator. Ce fel de analize de laborator recomandați unui pacient cu obezitate pentru a le valida? Încep prin a recomanda uzuale, adică un profil glicemic, un profil lipidic, teste hepatice, acid uric. Apoi merg pe testele hormonale, dacă ceva îmi sugerează o patologie endocrină, hormoni tiroidieni, cortizol, seric și plasmatic, hormonii gonadici, hormonii sexuali. Și ce mi se pare extrem de important și n-aș ignora în cazul niciunui pacient obez este insulinorezistența. Insulinorezistența este o condiție prediabetică, aș putea spune, generată de țesutul adipos și care, cu un efort minim, adică o glicemie bazală și o insulină bazală, ne dă informații asupra posibilelor terapii pe care să le accesăm ulterior. Adică dietă și sport sau dietă și medicație. Și este, consider, repet, extrem de important. La fel, ați menționat testele imagistice. În ce fel ajută în stabilirea diagnosticului? Testele imagistice odată ne pot da informații asupra stratului adipos. Putem aprecia unde și care este grosimea stratului adipos prin bioimpedanță sau prin metode DEXA, absorpție duală cu raze X, ceea ce va constitui un instrument de monitorizare ulterioară. Pe de altă parte, sunt testele uzuale care le folosim pentru orice boală. În endocrinopatii folosim ecografie, CT-RMN, depinde de glanda care este afectată și de patologie. Da. Și câte luni credeți că se impune o monitorizare atentă a unui tânăr cu obezitate care dorește să slăbească pentru a spune că are succes, a avut succes? Evident, este în funcție de evoluția lui, adică pacienții, în funcție de complianța pacientului la tratament,
de viteza cu care scade în greutate și, evident, de atingerea greutății țintă stabilită înainte cu medicul sau cu nutriționistul. După această perioadă, cred că pacientul ar trebui monitorizat cam un an, la intervale de 3 sau 6 luni, pentru a fi siguri că este o reușită. Da, înțeleg. Puteți menționa terapiile medicale aplicate tinerilor cu obezitate de tip endocrin în România? În funcție de patologie, mergem direct la țintă. Pentru hipotiroidism avem terapie de substituție hormonală cu hormoni tiroidieni sintetici. Pentru disfuncțiile gonadice la bărbați, din nou substituție cu preparate de testosteron. Pentru ovarul micropolichistic mergem cu terapie combinată, contraceptive orale și medicație insulinosensibilizantă să tratăm acea insulinorezistență. Și evident, dacă e vorba de tumori, chirurgie. Înțeleg. Poate fi delimitat tratamentul medicamentos de cel dietetic la pacientul obez? Aș zice că nu. Orice fel de pacient obez trebuie să înceapă prin dietă. Sunt situații extrem de rare, punctuale, în care rezolvarea unei cauze secundare, dau exemplu sindromul Cushing, prea mult cortizol, unde odată cu rezolvarea problemei, cu rezolvarea hipersecreției, obezitatea se diminuează și ne întoarcem către normal. Dar sunt extrem de rare și o dietă oricum s-ar impune. Și presupun că există și obstacole în această intervenție reușită. Cam care ar fi acestea? Obstacolele fac parte de cele mai multe ori din factorii externi. Factorii externi înseamnă mediul care te înconjoară, înseamnă probabil lipsa suportului familial sau a prietenilor. Înseamnă aspecte socioeconomice, aspecte pecuniare. Dieta, în principiu, costă destul de mulți bani. Asta trebuie stabilită inițial cu nutriționistul sau cu medicul. Sunt evenimente psihoemoționale care pot bulversa și te pot readuce înapoi la automatisme. Cred că sunt cele mai frecvente situații după ce începe o terapie. Și în ce moment considerați oportună asocierea intervenției psihologului în managementul obezității? Asta ar fi un moment. Asta ar fi un moment de recădere, da. Așa. Psihologul este extrem de important, aș spune indispensabil, pentru tulburări de comportament alimentar de tipul bulimiei. Acolo se face psihoterapie, acolo se face terapie. Este de asemenea important dacă noi identificăm în istoricul pacientului un eveniment care a generat niște automatisme alimentare ce duc către obezitate sau evenimente generatoare de hiperalimentație în general. Și în final, dacă puteți să ne evidențiați câteva dintre complicațiile medicale și emoționale posibile în obezitate. La medicale sunt la mine pe teren. Cele mai importante complicații medicale sunt afectarea aparatului cardiovascular și aici pornesc de la hipertensiune, ateroscleroză, până la infarct miocardic sau accident vascular cerebral. Iar a doua mare parte este reprezentată de diabetul zaharat de tip 2, care se instalează după o lungă conviețuire cu obezitatea. Se poate instala. Alte complicații sunt legate de sistemul osteoarticular, artroze mai frecvente, disconfort scheletomuscular. Apnea de somn este destul de frecventă în ultima vreme și este legată de obezitate, hipoxigenarea consecutivă. Iar în ceea ce privește cele emoționale, știm cu toții că pacienții obezi au un self-esteem, o stimă de sine mai scăzută. Asta va duce către autoizolare. Se văd printr-o
prismă negativă. Izolarea duce către depresie, către stări anxioase, care câteodată sunt dominate de agresivitate, episoade de agresivitate. Deci, în principiu, către stări depresive. Mulțumim frumos, doamna doctor. Și eu vă mulțumesc.